nu 3, nu 4, 5, 6, 7, ci 10. 10 chiliuri picante în supa asta Rolton. Bună ziua și bine ați revenit pe canalul meu. Astăzi împreună o să facem cel mai nebunesc challenge. De ce zic nebunesc? Păi fiți atenți. Stăteam așa puțin și mă gândeam eu. Supa asta Rolton are un pliculeț de chili de la picant. Numai care-i problema? Nu prea este picant. Așa că capul meu nebun ce a zis? Să pun eu chili. Nu 1, nu 2, nu 3, nu 4, 5, 6, 7, ci 10. 10 chiliuri picante în supa asta Rolton. Nu este clipul ăsta sponsorizat nici de Rolton, nici de Galeo ăștia. De nimeni. Simplu, mintea mea nebună a zis să fac challenge-ul ăsta. Tot ce avem de făcut este să punem apă în fierbător. Am pus deja apa. Trebuie doar să-i dăm drumul. Hau. Și ulterior desfacem asta. Ia să vedem. O să se audă puțin chestia aia. N-avem. Avem astea. Punem acolo. Da, opresc cu lemn. Începem. Primul. Fiecare plic de ăsta conține 17 grame de chili. Asta înseamnă că aici o să fie 170 de grame. Wow. Zici că e prăjitura aia mușuroi de cârtiță. Spunem și uleiul ăsta, nu? Apa noastră zice că s-a fiert. Noi aici avem delicatesa. A devenit puțin pastă. Scuzați. Din cauza că nu ne ajunge apa, am adus un castron mai mare. Să mutăm vasul ăsta nebun. Am preconizat că o să ne ajungă, dar din păcate nu. Supa noastră Rolton este la muiat. Mai punem apa pe care o avem aici. Bun. Și acum o lăsăm circa 2-5 minute să se facă. Punem și noi ceva deasupra. Perfect. Revedem după 5 minute să degustăm delicatesa. Bun, au trecut 5 minute, haideți să vedem ce se întâmplă cu asta. Hai, vină mai aproape. Mamă, asta e poțiunea diavolului. Asta este o rețetă pentru cei care le place mâncarea puțin mai picantă. Ia să vedem ce gust are. Mamă. E și frică să gust. Mamă, bun!
Hai să vedem ce gustau și tăieții acum. Îl iau cu mâna, nu știu. Bun. Doamne ajută să nu murim, da? E bine. Da, ăștia. Bă! Bun, ăsta a fost challenge-ul, că nu se mai poate. Nu da la crire. Bun. După asta eu am să mai filmez încă un vlog. După asta o să mai filmez încă un vlog. O să fie cu Califul. Să încerc o diferența dintre Maxi Deal, Big Deal și Kebab Deal sau ceva de genul. Dacă doriți să-l vizionați și pe acela, o să-l postez în câteva zile. Până atunci, ne vedem pe data viitoare. Nu uitați să vă abonați și să apăsați clopoțelul. Dacă v-a plăcut, lăsați și un like. Vă pup!